proiecte hotărâre. Nu a fost aprobat. Aș dori să trecem la următorul punct pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind... Vă rog liniște în sală. Proiect de hotărâre... Nu a fost aprobat. Felicitări, fraților, asta e o victorie a lui Dumnezeu, dar prin fiecare dintre voi. Haideți cu punctul 4, coordinat. Părintele meu duhovnic are o vorbă așa. Mult pot, puțin bun, împreună. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți-a lui și Bulgărescu! Mircea Bulgărescu! Mircea Bulgărescu! Mircea Bulgărescu!
Vulcănescu. Știți ce mă bucur? Mă bucur că în jurul efigiei lui Mircea Vulcănescu, așa cum s-a întâmplat în 2013 și cu Valeriu Gafencu, și cu alții și alții dintre morții noștri dragi, răstigniți de dictaturile din secolul trecut și în special de dictatura comunistă. Acești morți, acești martiri ne unesc pe toți. Am fost și suntem prezenți aici și sus în Consiliul Local. Oameni din toate organizațiile civice și din partidele politice naționaliste, care poate al minte nu suntem pe aceeași baricadă, dar iată că morții noștri ne aduc împreună. Iar victoria de astăzi arată că trebuie să fim uniți, să lăsăm la o parte orice fel de disensiune, orice fel de lucru care ne desparte, că și într-o căsnicie sunt doi oameni și au atâtea lucruri care îi deosebesc. Dar ceea ce este important este ce ne unește. Și ce ne unește pe noi? Ne unește patria, neamul, credința în Dumnezeu și mai presus de toate acești eroi care sunt liantul, cimentul care ne vor aduce împreună și în curând România va fi repusă pe piedestalul ei. Să facem din România o țară ca soarele sfânt de pe cer, așa cum au dorit înaintașii noștri. Vă mulțumesc tuturor celor care sunteți prezenți. Eroina noastră dragă care mereu a susținut în toate campaniile pentru libertatea poporului român, doamna avocat Marina Alexandru, care a fost la untru acolo. Să aplaudăm, fraților! Doamne ajută și bine v-am regăsit, oameni minunați! Vreau să vă spun că în acest moment sfinții și martirii închisorilor comuniste sunt cu noi, sunt vii, sunt prezenți și în acest moment și cu această ocazie și-au făcut simțită prezența. Să nu uităm un lucru, dragilor, avem o Constituție care este în vigoare și ea nu poate fi anulată decât exclusiv sau nu poate fi modificată decât exclusiv prin voința noastră. Vă spun și vă repet un lucru pe care l-am spus și în ședința de Consiliu mai devreme. Am invocat articolul 2.1, teza 1 din Constituția României, care spune, și verificați, vă rog, în tratatul de Constituție comentată și adnotată, titularul natural și de drept al puterii politice este poporul român. Și le-am spus următorul lucru, am mai citat și din Evanghelia după Luca, capitolul 6, versetul 31, toate câte vreți să vi le facă voi oamenii, întocmai făceți-le voi lor. Adică vreți respect, respectați poporul român. Vreți voturi, vreți să fiți votați, votați poporul român și toate valorile lui. De asemenea, le-am mai spus să nu uite că sunt salariații noștri, sunt funcționari publici plătiți de către noi, motiv pentru care, conform articolului 54.1 din Constituția României, au obligația sacră să apere tot ce este românesc, toate valorile noastre culturale, sociale și noi, în ultimul rând, spirituale. Dragilor, nu vă pierdeți nădejdea, iată-te, indiferent de culoarea politică, indiferent de anumite simpatii sau antipatii pe care fiecare le avem, sfinții închisorilor comuniste, sfinții noștri creștini ortodoxi ne-au unit în acest moment. Așa să fim și în 2024 și să nu vă mai lăsați păcăliți și să nu vă mai dați fel simțământul pentru niciun motiv din lume, căci conducerea ticăloasă pe care o avem în acest moment nu ne vrea binele și au demonstrat cu prisosință lucrul acesta. Vă îmbrățișez pe toți cu sufletul și cu mult drag și să nu uitați că vă iubesc, fraților! Doamne ajută! Hristos este cu noi! Doamne ajută! Felicitări! Și avem lângă noi aici pe un
Vechi luptător cu încă o luptă dură pentru a-l apăra pe Sfântul Ghiță pe Valeriu Gafencu. Îl avem pe Alexandru Costache, care și astăzi a ținut acolo în sus standardul dragostei de Dumnezeu și de neamul românesc. Bine ai venit, Alexandru, și felicitări! Doamne, sau fraților, eu sunt cutreșit de emoții, sincer, retrăiesc momentele de la Târgu Ocna de acum 10 ani. Nici atunci nu mă gândeam înaintea votului că poate fi întors rezultatul. S-a întâmplat aceeași stare, aceeași trăire ca atunci. În primul rând, sunt foarte bucuros de unitatea dumneavoastră. Meritele sunt ale tuturor, mulțumim lui Dumnezeu, mulțumim simților din închisorile comuniste, mulțumim lui Mircea Vulcănescu și amintiți-vă de cuvintele lui, să nu ne răzbunați, dar să nu ne uitați. Vă mulțumesc! Mulțumim! Montilu Diplan, câteva cuvinte. Fraților, este un moment de început pentru noi. Până nu terminăm cu legea 217, nu trebuie să ne oprim din această luptă. Țineți minte, am pus început bun aici. Strigați alături de mine, jos cenzură! Jos cenzură! Jos cenzură! Jos cenzură! Într-adevăr, spunea cineva, uite-te, Pompiliu, se fac sfinții cum ne unesc pe toți. Așa este, acesta este un martir creștin și sfânt în cerul. Pe calea acestor sfinți va trebui să mergem până la capăt. Și cu OUG-ul ăsta 137/2000 și cu 03/2002, care a fost semnat de Tori Greblă și mai ales cu legea 217, până nu terminăm cu aceste ordonanțe de guvern împuțite, până nu terminăm cu legea, nu vom avea libertatea în România. Și nu uitați, Liceul Mircea Vulcănescu sunt două, cel puțin în România, trebuie să-și păstreze numele. Aceeași luptă va trebui să o păstrăm și să o continuăm pentru acest liceu. Bravo, doamne, nu uitați! Și nu uitați! 1, 2, 3, 4. Puține am fost și la vaccinare, puține am fost și astăzi, dar nu contează. În România foarte puțini sunt suficienți pentru a mărturisi. Restul face Dumnezeu. Dau cuvântul lui, hai să ne dea, mulțumesc tuturor care ați venit de la depărtare și v-au ascultat dimineața. Așa să luptăm întotdeauna alături, piept lângă piept, cum am zis, Doamne ajută! Doamne ajută! Punea Pompiliu de legea 217. Hai să zicem așa, jos legea! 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 Ziua de astăzi demonstrează următorul lucru, că dincolo de logica lumească, dincolo de toate armele pe care le au ei, dincolo de toate televiziunile, de toată presa ticoloasă și de toți trădătorii și străinii, mai există o logică mai presus de toate, logica divină. Există Dumnezeu! Există Dumnezeu! Există Dumnezeu! Există Dumnezeu! Există Dumnezeu! Există Dumnezeu! Noi astăzi suntem dovada vie, așa cum spunea și Dan Creșteanu, că dacă rămânem fermi în credința ortodoxă, putem răsturna planurile lor, le putem frâna, le putem da peste cap. Buturuga mică răsoarnă carul mare, iar din această buturuga mică va renaște stejarul neamului românesc, ce nu va putea fi răpus niciodată. Mergem cu Dumnezeu înainte pentru biruința neamului românesc! Înainte! Îl rugăm pe Alexandru Balcu să ne spună câteva cuvinte și nu uitați, Dumnezeu a biruit pentru că am început așa cum a trebuit, cu rugăciune, cu acatistul Sfinților, să știți. Nu e o biruință numai a noastră. A contat jertfa fiecăruia, fără jertfa voastră nu se reușea. Dar Dumnezeu, vădând jertfa aceasta, s-a milostivit și a făcut dreptate. A așezat în sufletele acestor oameni dreptatea și adevărul lui.
Felicitări fraților, bravo, și totdeauna cu Dumnezeu să-L avem pe limbă, tot timpul. Amin. Doamne ajută, fraților, sunt Alexandru Barcu de la organizația de aici din București. Cunoaștem ce zicea prietenul și camaradul Dan Zăgeanu, tocmai asta vreau să spun și eu. Că tot Dumnezeu face ca acest bus al lui Mircea Vulcănescu să fie într-un ansamblu structural care intră într-o zonă protejată, zona protejată numărul 37 din București. Adică nu numai Parcul Ștefan și statuia în sine, ci tot ce este în jur, inclusiv strada Popa Soare, pe care a locuit Mircea Vulcănescu. Și în felul acesta ne ajută și Dumnezeu, pentru că am putut invoca faptul că ei, dacă se ating de orice, un capăt de asta din această zonă, conform articolului 54 din legea 422 din 2001, protecția monumentelor istorice din București și din țară, este infracțiune și se poate pedepsi cu închisoarea. Recunoaștem, deci ne inspirați Duhul Sfânt ca să îi și amenințăm spre, și vreau să zic că această amenințare era și spre mântuirea lor, adică poate și conștientizarea lor, că poate de frică, păi în stânga aveau ce? Presiunile din partea Institutului Anti-Românesc Edi Wiesel, iar în partea dreaptă, în partea cea bună, aveau, se gândeau, domnule, dacă, de exemplu, comit această fără de lege, sunt posibil chiar de închisoare. A contat și aceasta, cu ajutorul lui Dumnezeu și a Maicii Domnului. Doamne ajută, fraților, mergem înainte!